Foarte multe persoane de aici mi-au spus că este un oraș periculos, este unul dintre cele mai periculoase din estul Americii. Casa în care locuiau ei arăta ca un castel transilvanean. Eu dorm într-un pat de sus și e destul de enervant. Is it good, Malek? Ești îngurată? Bună tuturor! Sunt Andreea, bine ați venit la un nou episod din America. Astăzi vreau să vă povestesc ce am făcut în ultima lună în timpul liber. Bine, timp liber e mult spus, dar ați înțeles voi. În ultimele săptămâni, pentru mine, timpul liber a însemnat o după-amiază liberă sau o dimineață în care începeam mai târziu, adică la ora 11. Din fericire, acestea au fost relativ constante și, din păcate, acum sunt din ce în ce mai puține. De exemplu, astăzi e o dimineață în care încep târziu și tocmai de aceea mi-am făcut puțin timp să vin să filmez pe plajă. Tot ceea ce reușesc să fac în timpul liber este să merg la cumpărături, la spălătorie, să gătesc, dar gătesc foarte rar, filmez și editez, bineînțeles. Toate acestea prefer ca în timpul liber să călătoresc, să fac ceva ce pot să fac doar aici, nu să stau să gătesc sau să fac curățenie, cumpărături sau să spăl. Deși trebuie să le fac și pe astea. Am pornit la cumpărături! Da, am dus la cumpărături. Am fost la cumpărături, iar am spart $20 pe nimic. Sunt cereale și lapte și biscuiți. Ca să nu simțim că suntem degeaba aici, împreună cu o colegă de la muncă, am stabilit relativ spontan să mergem într-o după-amiază în Atlantic City. În acea zi am fost mult mai pe grabă decât sunt de obicei. M-am învoit 2 ore de la jobul la care lucrez de dimineață, aveam după-amiaza liberă la celălalt și am ajuns acasă la ora 1:10, pentru că la 1 am plecat de la muncă, la 1:10 am ajuns acasă, mi-am făcut duș, m-am machiat, m-am schimbat și la 1:30 am fost în autogară. A fost cumplit și mai ales pentru că autobuzul nu a venit la 1:40, la cât trebuia să ajungă, ci pe la ora 2. Ce am făcut în Atlantic City? Am fost la o plimbare pe Bordeaux, unde ne-am făcut foarte multe poze. Mie mi se pare mult mai frumos decât cel din Wildwood. Foarte interesant.
Am fost la cumpărături, pentru că Atlantic City este renumit pentru magazinele sale, cu prețuri de obicei mai mici sau cu reduceri. E foarte drăguț acum ăsta. Și rochița asta, superbă! Cum e posibil să fie doar pixel? Am intrat într-un magazin pescăresc doar pentru că îmi plăcea cum arată. După ce am fost la cumpărături și am cheltuit foarte mulți bani pe haine, nu ne-a mai rămas bani decât să mâncăm la Mac. Și, bineînțeles, eram și pe grabă, trebuia să prindem autobuzul care venea înapoi în aceea seară spre Wildwood. Foarte multe persoane de aici mi-au spus că Atlantic City este un oraș periculos, este unul dintre cele mai periculoase din estul Americii. Nu mi s-a părut chiar așa, am văzut foarte multe persoane dubioase, dar nu am fost singură, așa că a fost în regulă. Atlantic City este într-adevăr mai frumos decât Wildwood, dar are foarte multe puncte slabe care mă fac să nu regret că am ales Wildwood. Mi se pare un oraș care nu îți oferă atât de multă siguranță, un oraș murdar și plin de oameni cu care nu vrei să interacționezi. Atlantic City este considerat Las Vegasul estic al Americii, pentru că are foarte multe săli de casino. Este un oraș în care nu poți să nu cheltuiești bani, fie pe haine, fie la restaurante, fie pe bordog, fie la casino. Am intrat și noi într-un casino și colega mea a pierdut $30 și eu nu am jucat deloc. Poate data viitoare. Cineva mi-a cerut să fac turul apartamentului, așa că m-am conformat și vă arăt un videoclip de la începutul verii. Apartament e mult spus, pentru că este de fapt doar o cameră cu baie. Bucătărie nu avem, dar ne-am obișnuit. Încă de la început am mutat paturile ca să avem mai mult spațiu în cameră. Eu dorm într-un pat de sus și e destul de enervant, în afară de faptul că trebuie să urc și să cobor de fiecare dată pe o scară în pat. Mă deranjează noaptea temperatura de acolo, este foarte cald și m-am trezit de foarte multe ori din cauza că nu puteam să respir. Așa cum v-am spus, nu avem bucătărie și nu prea gătim, dar majoritatea primim mâncare de la muncă. Avem un cuptor cu microunde și o plită. Aici am fiert niște paste. Aici am niște pui la prăjit. Vreau să mai prăjesc și pe ăsta. Să pun brânză și sos pesto. Un fel de French toast, un fel de home fries. Bun? Bun. Să vă spun și despre activitățile pe care le-am făcut în Wildwood.
Am fost într-o zi cu doi băieți în Wildwood Crest și am văzut o competiție sportivă pe apă. A fost foarte interesant, ne-am făcut poze, am filmat, a fost foarte drăguț, ne-a dat un vibe bun. Am fost să-mi cumpăr înghețată de la o mașină de înghețată. Ne-au plăcut mult mai mult locuințele și plajele din Wildwood Crest, dar cred că ar trebui să fim recunoscători că locuim aici, în centrul stațiunii, pentru că suntem aproape de joburi. 100% Romanian genetics. No, she. Because she's Romanian No. and Hungarian. Yeah. So. Ești so îngurat? some Bă, jumătate de țară de aici, cum zici că... 78K. 78 ka. Ja. Într-o altă zi am fost cu Alice, colega mea de cameră, și cu Malek, un coleg de la cazare, în roller coaster. O să ne dăm în roller coaster! Am avut mari emoții văzând viteza cu care merge acesta. Când ne-am urcat în el și ne-au pus centurile de siguranță, încă aveam senzația că poate oricând să se desprindă și mi-era frică. Cursa a început urcând cu spatele în roller coaster, erau mai multe mașinuțe și vedeam la ce înălțime ajungem și tot urcam până ne-am oprit la un moment dat și era 9:30 seara. În acea seară au pornit artificiile mult mai devreme și ne uitam în dreapta, vedeam artificiile, ne uitam în jos, vedeam oamenii foarte mici. A fost o experiență nebună și eu cu Alice ne țineam de mână, ziceam, hai că o să treacă repede. Și chiar a durat puțin, până într-un minut, toată cursa. În fine, cursa a început, ne-am dat de 3 ori peste cap, ne-am oprit și am ajuns cu fața în sus, spre cer și ziceam, gata, asta e tot, dar o să coborâm cu spatele, fii atentă, o să coborâm, să nu-ți faci griji, că o să fie nasol. Și nu doar am coborât și am rămas acolo de unde ne-am îmbarcat, și am făcut din nou aceeași cursă cu spatele. A fost groaznic, dar ne-a plăcut. How did you feel? I don't want to get I thought I was gonna die. I'm too old. Did you see the fireworks? Yeah. It was so cool. We were up there and the last fireworks all of them went off. It was crazy. Arată ca noi în roller coaster. Tot
tot în Wildwood am încercat să mergem la o petrecere la niște români acasă. Petrecerea urma să se țină pe o terasă, dar ploaia ne-a stricat planurile. Când am ajuns acolo erau foarte mulți oameni, erau la parter pentru că acolo era acoperit, terasa de deasupra era udă, era făcută praf, ploua, fulgera, era groaznic, așa că a trebuit să ne întoarcem acasă sau să renunțăm la idee. From there. But they are outside? No, they're inside. No, inside. Like downstairs. Okay. Norocul nostru a fost că ne-am întâlnit cu alt grup de români care ne-au invitat la ei acasă. Practic ei ne-au salvat seara. Casa în care locuiau ei e imensă, avea o sufragerie uriașă și totul arăta ca un castel transilvanean. Într-o casă unde sunt numai români, asta e bucătăria lor, e superbă, foarte multă lume afară, pe terasă încă fulgeră și plouă. Păi, dar atât de bun simț, Pian. Ne-am simțit foarte bine acolo, am socializat, a fost foarte drăguț, dar obositor pentru că am plecat de acolo la ora 3, iar la 8 începeam munca a doua zi. I mean, we are both like making photos. Acum câteva zile am fost și în Cape May într-o scurtă expediție foarte spontană. Băieții și Tabita erau deja pregătiți să plece și mi-au zis și mie: Andreea, haide și tu, autobuzul pleacă în 5 minute. M-am schimbat repede, iar în 5 minute am ajuns acolo, ne-am luat bilete de autobuz și duș am fost. Eu și Tabita am fost atunci pentru prima dată în Cape May, băieții mai fuseseră de mai multe ori, dar ne-a plăcut tuturor. Ne-a dat senzația că suntem într-un oraș european. Erau foarte mulți copaci, foarte multe căsuțe aerisite, cu curți imense și unele din ele aveau chiar garduri. Am rămas impresionate. Și parcă e mare, tu, parcă e super aerisit. Să uite o casă aici. Asta o piscină vrea să fie. Nu cred. Doamne, ce frumos e. În acea după-amiază chiar ne-am relaxat. A fost o după-amiază de odihnă în care ne-am plimbat doar pe străduțe, pe plajă, am intrat într-o biserică, am mâncat ceva în oraș și am plecat acasă. A fost ca o pauză pe care simțeam cu toții că o merităm. It's over there. Malek. This is Belly with his new hair. Malek, cu săpun te speli pe piele și pe suflet cum? Manele. You, Andrea? Yes. Can you buy me cigarettes? Se ține slujbă de mine. Malek! Ce idee bună să merg singură noaptea la o petrecere, îmbrăcat așa. Norocul meu e că mi-am împrumutat un coleg de la muncă bicicleta lui
ca să ajung acasă. Mergeam liniștită la muncă și m-am întâlnit cu acești derbedei. Dar chiar e miros. Anita. Așa. Care mai vrea tu? Vii tu? Bă, vii și eu. Eu nu vin, dar vreau bani. Trebuie să vii. Bă, trebuie Nu și tu să contează. vii. Faci 40 aici, efectiv. Da, vin și eu. Efectiv, faci 40 decât la muncă. Bă, dar la cică. Lasă. But is it too late to try? And in our time that you wasted all of our bridges. So wrong, we're on the path we made for two. Yeah, I know it's hard to remember. Hey! Nu facem pe rând. Gata! Is it good, Malek? It's limit. Birthday cake. Ce-ai prins, bă? Ala lor? Andrei, Ce? Ia tu aici. uite ce face să faci. Birthday cake. Ca idee. Bă, 2 din 2. Cât de norocos să fii. Dar ploaia ne-a stricat planurile. Aștept să treacă mașina. Și de asta vlogurile mele par scurte, dar eu stau foarte mult aici să filmez. Da. Cam asta am avut de povestit. Astea sunt unele dintre cele mai remarcabile și mai interesante povești. Duc acasă să mă pregătesc pentru job. Dacă v-a plăcut episodul meu, vă invit să apăsați butonul de like și să vă abonați. Ne vedem data viitoare!